Salutare tuturor! Acesta este un nou tutorial video oferit de compania Autodoc, cu instrucțiuni pentru înlocuirea pieselor auto. În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător rulment sarcina amortizor pe Volkswagen Passat B6. În descrierea de mai jos găsiți link-urile către magazinul nostru online, de unde puteți cumpăra piesele de schimb necesare. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din spate. Fixați grinda pe puntea din spate. Utilizați o cheie fixă N21, deșurubați piulița și scoateți șurubul de fixare din partea de jos a amortizorului. Folosiți o cheie Torx Note 25. Utilizați o priză N16. Deșurubați elementul de afixare superior al rulmentului de sarcină amortizor. Extrageți bara de sprijin amortizor. Folosiți o cheie în combinație fixă N17 și o cheie reglabilă. Deșurubați elementul de afixare superior al rulmentului de sarcină amortizor. Îndepărtați suportul superior al barei de sprijin. Instalați un suport al barei de sprijin nou. Folosiți o cheie în combinație fixă N17 și o cheie reglabilă. Înșurubați elementul de fixare superior al tijei amortizorului. Utilizați o priză N16. Înșurubați elementul de fixare superior al tijei amortizorului.
folosiți o cheie Torx Note 25. Utilizați o cheie fixă No21. Strângeți piulița de fixare inferioară a barei de sprijin amortizor pe fuzetă. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!